Bună ziua tuturor! Bună ziua tuturor! Bună și bine am găsit la primul, la al 5-lea. 4-lea meu episod. În acest episod vom face știri din Dracșna. Și din sport și din wrestling. Începem cu știri din Dracșna. Îi dau legătura prietenului meu, Raul Chiloțaru. Raul Chiloțaru, ești tu. Stai, Chiloțaru. Da, nu suntem niciunul Raul Chiloțari. Gogoașă mică. Da, niciunul nu suntem Gogoașă mică sau Chiloțari. Haide, bine. Cu ce să începem? Păi, Că vine ploaia. hai să spunem prima dată știrile pe scurt. Ion Țiganu a alunecat și a picat în șanț, beând 300 de kg de bere. Litri de bere. În ultimul timp, vecinul meu, domnul Fruștuc, a fost lovit cu O bară. de la căruță în cap. Da. Acum ar poartă placă de metal. Dă-i Dumnezeu să nu ne audă, da. Un vecin din Dracșina neexplicabil a picat în șanț cu un prezervativ pe cap. Din păcate a suferit o căzătură foarte mortală și a fost adăugat la 1000 de morți mortale. Nu de întâmplări. Întâmplări mortale, îmi pare Sau rău. accident. Nu contează. În orice caz. Nou lucru. Cristi Vlog acum este Cristi Păiușan. Incredibil, vreau să discutăm chestia asta foarte atent. Gata. Este un fraier și vreau să-i dați dislike, oameni buni. Mulțumesc. Atât avem de spus. Cam așa. Trecem la știrile de wrestling. Eu fiind un... Dă-te de aici că eu știu. Kalisto l-a bătut pe Tyler Breeze și și-a răzbunat înfrângerea de la Raul trecut, când Sin Cara și Kalisto au făcut echipă ca să îi bată pe Brizango. Mai multe știri le aflați în episodul următor. Acum trecem la știri despre sport. Da. Despre fotbal, mai exact. După cum cred că știți, Portugalia a câștigat. Eder a înscris un gol foarte frumos, foarte elegant, de la vreo 22 de metri, distanță. Franța a jucat cam slab și cam agresiv. Prost. Slab și agresiv. Și și prost, na. Ronaldo a fost accidentat în minutul 15 de Payet, Dimitri Payet. A fost lovit rotulă. Eu zic că acest accident a fost Intenționat. intenționat. Foarte intenționat, un atac foarte stabilit de francezi ca să scoată din joc pe Ronaldo. Dacă era Ronaldo încă în joc în minutul 75, nu cred că mai era 1-0 pentru Portugalia. Cred că era vreo 5-0. Eu nu înțeleg de ce l-au băgat pe Quaresma în locul lui Ronaldo. Puteau să-l bage pe João Moutinho sau pe Andre Gomes. Dar asta o decide antrenorul. Așa au fost. Apropo, duminică pe Dolce Sport Supercupa României. Continuă, Caius. Supercupa României. Steaua Chiajna. Eu am fost Caius Chilosarul, el Raul Gogoașă mică și noi am fost prezentatorii de la știrile pula mea. Mai departe vă lăsăm cu bine. Hai, salut! Acum știu de la vărul meu, Marchezu a căzut în lupta de cross.
cu motociclete. Marchezo. În orice caz, eu am primit un elicopter cu telecomandă. Bine, Care de-al dracului nu vrea să meargă. bine. Asta este. Îmi pare rău, Raul. Este timpul să încheiem acest episod. Ne vedem mâine.